Deși foarte multe fete, femei plăcute, bune, credincioase, rămân singure. Pentru că depășesc numeric bărbații, iar cei credincioși nu vor să asume această responsabilitate. Cum să ne raportăm la Dumnezeu când vedem că nu ne răspunde la cereri? Da. Noi în biserică avem aproximativ 600, aproape 700 de femei și vreo 500 și sub 50 de bărbați. E drept că sunt văduve care sunt femei de familii mixte care numai ele sunt credincioase, dar cert este că în biserici sunt mai multe fete decât băieți. Asta în România e foarte vizibil și nu doar pentru că băieții unii sunt plecați la lucruri străinătate. Eu am o vorbă care nu mi-o doresc să se întâmple. Băieții fac prostii când vor, fetele când se mărită. Să vă tălmăcesc? Adică un băiat îi permite situația fizică să plece de acasă așa ca fiul ispitor. O fată totuși este mai cu bun simț, poate mai dependentă de părinți, de familie, rămâne acasă. Băiatul s-a dus în lume, ea este încă acolo. Dar multe fete fac greșeala că au fost cuminți numai când le abordează câte un băiat, poate firesc, poate din afară, se duc și fac prostia când se mărită. Deci, fetelor, chiar dacă ar fi o diferență numerică, s-a întâmplat, de exemplu, asta în China, acolo balanța e invers, pentru că la oraș era recomandabil să se nască numai un băiat. Dacă nășteai doi, era o cotă de impozitare mai mare, au anulat legea aceasta pentru că era prea mare numărul bărbaților față de al femeilor. Că Dumnezeu, în înțelepciunea Lui de la creație, se nasc, chiar dacă într-o familie 10 fete și în alta 10 băieți, la nivel general, câți băieți, atâtea fete. Creatorul veghează la aceasta. Dar dacă este vreo situație în care considerați, știu eu, rămâi singură. În Genesa 2 cu 18 scrie că nu-i bine ca omul să fie singur, dar în 1 Corinteni 7 scrie de 7 ori că e mai bine să nu te măriți. În 1 Corinteni 7 scrie de 7 ori. Deci, dacă de cumva trec vremurile în felul acesta, nu vă neliniștiți. Citiți 1 Corinteni 7. Citiți sfatul Domnului, Matei 19 cu 12. Cine poate să primească lucrul acesta, să-l primească. Nu luați nici juruințe pripite. Nu m-am mai mărit. Știu eu, m-a ieșuat într-o relație, gata. Până vine vremea căsătoriei, că se fac 30, că se fac 40 de ani, nu stați tot cu ochii pe geam. Slujiți Domnului cu libertate și dacă vrea Domnul să întrerupă perioada aceasta, Domnul să-și împlinească voia. Iar la băieți le mai spun ceva, că nu ăsta e chiar subiectul, dar totuși oarecum are de face cu, și cu curăția. Când vă căsătoriți? Dacă vreți să luați fete de 20 de ani, apoi vă rog, căsătoriți-vă la 20 de ani. Dacă vreți să vă căsătoriți numai la 30, luați alea de 30. Admit că sunt excepții de la Domnul. Dar excepția confirmă regula. S-a întâmplat undeva, el 44, ea 20 un pic. Mă întreabă ea, frate, e bine? Nu-i bine. Dar numai de mine vă este milă, să vă fie milă și de el. Zic, ca băiatul ăsta, mă numesc băiat, na, 44 de ani, ca băiatul ăsta să înțeleagă ce înseamnă o fată de 22 de ani, mai întâi să meargă pe ții la una cu 22 de ani mai mare. 66. Dacă tot pentru el plus, minus nu contează. Și atunci se vine din nou la tine, dar să atrag la sor, să accepte care voia Domnului, astea două. Și o să-i fie frică să tragă un asemenea sor. Atunci să se gândească. Atunci când el va avea 66, tu ai 44. Să fie realist. Ca să nu mai spun că femeile trăiesc mai mult, câți ani de văduvie vrea să-ți ofere? Și spune că te iubește, nu?
cu 10 ani oricum îți din oficiu, încă 20 de la el, bonus,